Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou la o nouă lectură, de data aceasta pentru ultima perioadă a lunii octombrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Zise toate acestea, haideți să trecem la treabă și să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Fecioară în perioada cuprinsă între 27 până pe 31 octombrie, inclusiv ce trebuie voi să știți. Dialog, comunicare. Dragilor, am două variante marșilate. Prima este legată de discuții, dialoguri, comunicări. Pe partea asta romantică, pe partea asta relațională, pe partea sentimentală. Conversații, eu aș spune poate să fie legate și oarecum și mici bârfe, nu știu, cu prietenii, poate cu amicii, cu cineva din cercul vostru intim. Va fi așa o săptămână în care haide să stăm de vorbă, să aveți o comunicare mult mai accentuată. Dar eu o văd, sinceră să fiu, o văd foarte mult ca pe o comunicare mai romantică, da, un schimb de mesaje, de telefoane, de apeluri, da, de mail-uri. Și de asemenea avem un pic de ce apar aceste conversații, pentru că vreți să aflați mai mult, sunteți un pic ca vulpița, așa, sau ca vulpoiul. Din aceste conversații voi vreți să aflați niște detalii, voi vreți să știți mult mai mult și o luați așa, știți cum e, pe la întorsura Buzăului, așa cum se spune la noi, o luați pe ocolite și în felul ăsta să aflați cât mai multe informații. Acum, putem vorbi de asemenea de același dialog, de aceeași comunicare, dar legată de muncă și de ceea ce vă interesează pe voi relaționat cu munca. Da? Cred că apare o ușoară un pic manipulare, aș spune, cumva să manipulați aceste conversații înspre folosul vostru, pentru ca voi să vă atingeți scopul. Așa că ați putea zice că scopul scuză mijloacele, nu? În această situație. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional se pare că sunteți foarte ambițioși. Foarte ambițioși și eu aș spune că mare grijă ca la un moment dat toată ambiția asta voastră, care e legată de muncă, eu aș spune că sunteți... Unii dintre voi gândiți să schimbați jobul, poate. Sau sunteți în căutarea de noi locuri de muncă, sunteți în căutarea, poate, a unui job unde voi știți activitatea foarte bine și vă este poate mult mai comod și sunteți cumva în postura în care poate și vreți să aveți o anumită siguranță, nu numai pentru voi,
ci și poate pentru cei dragi vouă. Sunteți foarte perfecționiști. Nu știu dacă Zodia Pești vă spune ceva, sau poate voi aveți un... poate voi aveți un ascendent în Zodia Pești. Cert este că îmi cer scuze. Cert este că nu e tocmai momentul oportun în această perioadă, nu știu, să renunțați la un job sau să duceți anumite aspecte legate de muncă, legate de cariera voastră profesională, să le împingeți forțat. De ce? Pentru că am un 4 de spade. Am un 4 de spade care se pare că cere foarte multă răbdare, dar să nu forțezi lucrurile, cel puțin pe planul ăsta al carierei, să le lasă să decurgă de la sine și cer de asemenea odihnă. Cer odihnă și cer un pic de recuperare. E posibil ca, către finalul acestei perioade să vă simțiți un pic mai molateci, mai fără energie, poate chiar să traversați, nu știu, o perioadă din punct de vedere medical care să vă cam slăbească, să vă cam slească de putere, așa. Că e vreo răceală, că e vreo gripă, nu știu. Poate să fie și acest lucru. Deci încercați, se cere precauție în această perioadă, nu luați decizii importante pe tema asta carierei, nu e o perioadă foarte lungă, e vorba de câteva zile, nu nici măcar o săptămână, da, fără 2 zile nu avem o săptămână, dar încercați totuși să vă menajați, ca să zic așa, să vă ocupați un pic mai mult de voi și să lăsați lucrurile de moment așa cum sunt. Mergem mai departe, haideți să vedem pe partea asta a banilor. Pe partea bănuților. Pe partea bănuților avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, care pot avea o anumită implicație sau care pot reprezenta pentru voi, cum am mai spus, poate un ascendent, o lună, un Venus. Cert este că pe partea bănuților pot veni anumite documente favorabile. Că e de la bancă mai greu, aș zice, nu știu, poate numai dacă așteptați vreun împrumut, da, vreun credit, ceva. Cert este că vin anumite sume, ca să zic așa, de bănuți, care chiar dacă nu sunt ele sume fabuloase, cumva sunt binevenite să intre în viața voastră, în casa voastră. Acest paș de spade îmi vorbește de anumite cheltuieli pe care sunteți poate tentați să le faceți, dar care nu sunt atât de necesare pe cât poate ați fi crezut voi, sau poate sunteți conștienți că sunt niște cheltuieli care nu prea și-au ele rostul foarte tare, nu e ceva super, super necesar și asta vă poate aduce mici probleme materiale care vă vor bloca un pic finanțele. Probabil că atenționarea vine, nu știu dacă acești bani se vor duce către o energie tânără, în speță poate să fie un copil sau poate să fie cineva tânăr din jurul vostru, dar important pentru voi, și care, într-un fel sau altul, să-și dorească ceva și voi, uite, ia de aici și pe urmă îți dai seama, stai, de fapt că nu era atât de necesar, sau nu în momentul ăsta, cel puțin. Poate să fie și acest aspect. Cert este că la finalul acestei perioade o să aveți parte de, ori veți face un sacrificiu financiar pentru cineva anume, ori pur și simplu veți avea parte de un mic blocaj. Un mic blocaj, așa că se cere încă o dată cu spânzuratul să nu faceți cheltuieli care chiar nu sunt atât de necesare, da? Și că ideea asta de a pune niște bănuți deoparte este cumva prioritară în această perioadă. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea relației, cei care formați deja o pereche. Dragilor, se repetă cifra 2. Se repetă cifra 2 și apare oarecum o dualitate. O dualitate perfect umană, perfect normală, în care
poate pe de o parte simțiți nevoia de a fi lângă cel drag, simțiți nevoia de a face lucruri în doi. Da? Și parcă lucrul ăsta va duce, simțiți nevoia de a avea acea liniște în relație, acel echilibru, da? Acea armonie de care până la urmă cu toții avem nevoie, dar la voi se pare că va fi un pic mai accentuată în această ultimă perioadă din octombrie. Avem, e adevărat, un doi de spade care îmi vorbește de căutarea acelui echilibru în pereche, de a rezolva anumite probleme posibil existente. Și lucrul ăsta eu aș spune că într-un fel sau altul va duce la o comunicare foarte intensă între voi, indiferent că e la distanță, indiferent că sunteți, poate vă întâlniți seara acasă, dar apare această comunicare și eu aș mai spune că apare acea idee că sunt lucruri care depind foarte mult de voi și de cum acționați voi. E posibil ca pentru unii, dar vorbim de relații, pentru unii această informație să se refere la relațiile foarte rapide. Da, relații care nu implică foarte mult starea asta emoțională și asta poate să fie. Și pur și simplu din dorința de a nu fi singur, din dorința de a fi lângă cineva, chiar dacă nu aveți o implicare emoțională, sentimentală, romantică cu cineva, totuși unii dintre voi posibil să se fie refugiat în aceste relații pasagere, dar care vă aduc cumva vă împlinesc această dorință de a nu fi singuri. Poate să fie și acest lucru. Avem de asemenea și acest doi de monede care îmi vorbește pentru cei care au o relație stabilă din păcate, de prea puțin timp. Parcă nu ai atât de mult timp pe cât ți-ai dori să petreci poate cu perechea ta. Și te vei gândi la un moment dat, pe parcursul acestei scurte perioade, dom'le, trebuie să fac relația un pic mai prioritară, da? Pentru că există această necesitate de a fi mai multă vreme lângă cel drag, lângă persoana dragă vouă. Cum de asemenea chiar și pentru cei care cumva ați avut tot felul de relații pasagere, apare într-adevăr această dorință de dom'le, trebuie să mă gândesc serios dacă mai merg așa din relație în relație sau pur și simplu trebuie să găsesc pe cineva stabil. Poate să fie și acest lucru. Pentru cei care sunteți singuri, nu știu dacă zodia Gemeni, avem Gemeni, Balanță, Vărsător și pregnant apar zodiile de aer. E posibil ca unii dintre voi să aveți foarte multe planete sau foarte multe aspecte astrale legate de zodiile de aer și probabil din această cauză sau să aveți de-a face cu energii din aceste zodii de aer. Voi, dragilor, sunteți într-un moment în care aveți așa o inimă zburdalnică. O inimă zburdalnică și parcă nu știu dacă deja a apărut în viața voastră cineva din trecutul vostru. Cineva din trecutul vostru, că e vreun fost, că e vreo fostă, cineva care parcă v-a pus așa pe jar. Și sunteți în situația în care totuși parcă mai vreți să dați o șansă. Gândiți poate că, dar dacă e până la urmă, dar dacă s-a schimbat, pentru că cărțile nu îmi spun exact de ce a ajuns să aibă această titulatură de fost sau fostă. Dar e clar că ceva s-a întâmplat acolo, indiferent. Eu întotdeauna zic că într-o relație nimeni nu are perfectă dreptate, cum nici nimeni nu este perfect vinovat. Undeva fiecare vine cu aportul său sau cu partea sa negativă și de aici un pic dacă se dezechilibrează apar certurile și implicit poate separările. Dar bun, este simplu, în punctul meu de vedere strict personal. Revenind la lectura noastră, este cineva care poate te va face să iei o decizie și să faci din nou un compromis.
important. Adică să fii dispus la o nouă schimbare, să fii dispus poate la relua comunicarea cu respectiva energie. O energie care eu aș spune că cu acest rege de spade, dacă vorbim de domni, de exemplu, sunteți voi doamne și vorbim de domni, atunci vorbim de cineva foarte viril, cu un puternic caracter poate intelectual, foarte hotărât, da? Și care oarecum își arată, își ține în frâu foarte bine emoțiile, nu le scoate așa la suprafață, are o atitudine destul de serioasă. Da, și cumva, probabil că de-a lungul vieții, sentimentele cumva nu prea l-au influențat foarte mult în deciziile pe care le-a luat. Dar, de asemenea, dacă vorbim de domni și sunt interesați de o doamnă, atunci trebuie să vă spun că e posibil să fie o energie foarte, așa cu un pic de caracteristică luptătoare, un pic mai masculină, așa, și ce punct comun au, indiferent că sunt domni sau doamne, este că nu-și arată sentimentele sau dacă o fac foarte greu. Și asta ori din pricina unor experiențe negative pe care le-au avut undeva în trecut sau pur și simplu ăsta le este felul. Să nu-și arate foarte repede sau foarte ușor ceea ce simt. Ce este foarte interesant că avem și un cavaler de spade și mare lucru dacă, dragilor, nu vorbim de două energii. Una mai tânără, una un pic poate mai în vârstă sau cu caractere diferite, una care gândește mai matur, mai adult, iar cealaltă care gândește un pic mai, cum să spun, mai juvenil, așa. Cert este că vei trece la acțiune. Vei trece la acțiune și eu aș spune că ai tendința în această perioadă de timp să te lansezi în forță și cumva parcă să nu fii foarte atentă. Bine ar fi totuși, în momentul în care vreți să luați o anumită decizie, să o gândiți tare bine și să planificați cumva lucrurile, ținând cont de faptul că avem totuși spade. Să le gândiți rațional, să le gândiți logic în momentul în care sunteți dispuși să faceți acest compromis sau sunteți dispuși să luați această decizie. Totuși nu vă avântați așa chiar pe negândite cu capul înainte, pentru că știți cum e, că capul face, capul trage. Bun, haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Fecioară, pentru această ultimă perioadă din octombrie. Un mesaj, te rog. Lasă-te purtat pe cărarea sufletului tău. Și ne spune așa: călătoria vieții tale a fost foarte bine desenată, construită, pentru ca sufletul tău să crească. Îmbrățișează fiecare lecție și fiecare moment care vine. E așa de profund acest mesaj și eu cred că merge foarte mult pe ideea că trebuie să, cum să spun eu, să luăm experiențele de viață dure ca pe niște lecții importante, cum de asemenea să ne bucurăm de fiecare moment care ne aduce fericire, care ne aduce bucurie, adică să ne luăm drumul vieții. Fiecare avem o combinație din partea destinului, din partea divinității, din partea liberului arbitru, încât trebuie să ne bucurăm de tot și de toate. Din anumite lucruri pe care le întâmpinăm de-a lungul vieții trebuie să învățăm și să reparăm anumite deficite karmice, iar de altele trebuie să ne bucurăm, pentru că la un moment dat trebuie să ne mai bucurăm și de viață, că nu o să fim numai roboței. Cam asta cred eu că este ideea care vine cu acest mesaj important pentru voi.
Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc desigur tuturor celor care contribuie în dezvoltarea acestui proiect pe care eu l-am deschis aici pe YouTube, prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre și a faptului că vă abonați, așa că mii de mulțumiri tuturor celor care își arată mulțumirea și poate faptul că vă plac aceste lecturi și considerați că sunt importante pentru voi. De asemenea, invit pe toți ceilalți care încă nu s-au abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și vreți să mai urmăriți acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit la fel ca toate celelalte și desigur puteți activa clopoțelul pentru a primi notificări atunci când eu fac publicații noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la lecturile pentru luna noiembrie, eu vă doresc un sfârșit de octombrie, în primul și în primul rând, cât mai înțelept, cât mai plin de lumină în suflet, în gânduri și de multă căldură sufletească. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!